Asta vă rog să ne punem corpul într-o formă statică. Și vreau azi să vă fac cunoștință cu un instrument. Odată noi l-am atins, dar nu l-am desfășurat. Și eu azi vrem ca să-l preluăm ca instrument de lucru conștient. Vă acomodați așa cum o să fie vouă mai bine, spatele relaxat și drept, picioarele relaxate. Trebuie să vă găsiți așa o poziție unde să puteți sta liniștite și comod. O să lucrăm cu ochii deschiși. Noi, ca ființe umane, putem să avem două soiuri de privire, de a vedea lumea. Privire unilaterală, adică țintită într-un punct. Ia că tu te uiți amu, drept la chipul meu, cum ne-ți deschide gura, cum îmi stau ochii, cum îmi stă nasul. Privirea ta e țintită drept în chipul meu. Asta înseamnă privire unilaterală. Și privire de ansamblu înseamnă tu vezi cum mine îți deschide gura, cum dau eu ochi, cum gesticulez, dar tu mai observi și tot în jurul tău. Tu te uiți la mine, dar tu tot în jur vezi. E că tu auzi și spun eu, dar tu vezi tot în jur. Și atenția ta nu-i pe gura mea, pe cum îmi stau ochii mei. Tu te uiți călbutul la mine, dar atenția ta e în ansamblu. Și că eu am o să zic, tu ești o proastă. Dar dacă ești în ansamblu, tu n-a să auzi și nici n-ați dai așa multă importanță că ți-am spus eu că ești proastă. Dar dacă tu am o să te concentrezi cu privire unilaterală și eu să zic că ești o proastă, atunci tu o să crezi o leacă mai mult și ți-am spus eu. Pentru că privirea unilaterală face ca tot centru de atenție și energie să meargă într-un punct și când bărbatul tot spune să iei că unde ai fost tu cu padruștele, că noi tot te-am așteptat să stăm cu copii, că noi suntem familie, dar tu îmbli cu neau ca nu știu pe unde? Și când tu ești în privire unilaterală, atunci ești să simți vinovată. Dar când tu ești în privire de ansamblu, tu observi tot și vede împrejurul tău în 360 de grade, tu vezi și la spate, nu numai și în față, și el să zică la fel reproșului și ele, tu n-a să le preiei personal. Toată atenția la privirea în ansamblu. Adică e ca tu te uiți la mine, te uiți la chipul meu, dar tu uite-te că în colțul stâng a privirii tale, acolo stă ceva, un obiect. În partea dreaptă stă alt obiect. În spatele tău, tu uite-te că tu te uiți, de parcă te uiți la mine, dar tu uite în spatele tău și și stă în spatele tău în timp ce tu te uiți la mine. Și tu observă că tu cu fermitate poți să vezi și să petreci în spatele tău. Pentru că privirea ta de ansamblu are 360 de grade de disponibilitate. Tu de parcă te uiți la mine și toată atenția și energia ta e fixată în mine, dar tu tot în ansamblu vezi. Tu vezi cum stă scaunul, vezi cum stă peretele, vezi cum stă icoana pe perete, tu vezi cum stă patul, cum îți stă picioarele, cum îți stă mâinile, dar tu, de fapt, te uiți la mine. Și privirea de ansamblu e foarte și foarte evidentă ca să devii conștientă de că energia și atenția ta dă viață materiei. Adică
fii în privire de ansamblu acum, tu uite așa în ansamblu, voi simțiți ce înseamnă ansamblu, dați-mi din cap dacă simțiți. Privirea de ansamblu, și că acum ești în privire de ansamblu și închide ochii. În ansamblu, în privire de ansamblu, închizi ochii. Observi cum toată materia a dispărut. Am tu deschizi ochii în ansamblu deodată, tu observi cum toate obiectele s-au atras din nou în realitatea ta, din materie. Și tu conștient, din privire de ansamblu, închizi iarăși ochii și toate obiectele dispar. Și tu iarăși din nou deschizi ochii în privirea de ansamblu și pune mâna în fața ochilor tăi și tu dai din mână și o să observi cum tu dai din mână și anume energia ta face ca materia să se miște. Dacă tu nu dădeai atenția și energia ta la mâna ta, ea nu se mișca. E și deloc cum am mai șezut fix până am câteva secunde urmă. Prinde-te că privirea de ansamblu te face să devii conștientă că tot în materie se mișcă, de atâta că energia și atenția ta e acolo. Cum energia și atenția ta nu e acolo, materia e moartă. E ca televizorul stă pe perete și el e stâns. Dar știi de ce el e stâns? Pentru că energia și atenția ta nu e întrâns. Televizorul acela a să fie funcțional atunci când energia și atenția ta să fie întrâns. Dar când tu ești cu privirea de ansamblu, tine nu te e direct, nu te sorbești direct și se petrece. Pentru că privirea în ansamblu e tot și cuprinde. Cuprinde absolut totul. Și dacă tu ai hotărât că trebuie să aprinzi televizorul și acolo să margă știri și tu să fii în privire unilaterală, în tine în corp să înceapă să triggeruiască, în corpul tău să înceapă disfuncția, să înceapă agitația, să înceapă să fii nervoasă. Dar dacă tu te uiți în televizor în privirea de ansamblu, tu o să observi că astea sunt programe planetare. Știrile sunt un program care să controleze oamenii, să îi induce frică, starea numărul 1, instinctele animale și frica. Știrile, funcția lor de bază, la știri să ne fie conduși, să ne conducă pe noi, prin instinctele noastre, lupta pentru supraviețuire, să ne povestească la știri despre război, despre faptul că să fie cod galben de vânt, de ploi, de soare, de nesoare. Asta spune la știri. Dar când tu ești în privire de ansamblu, tu n-ai să ai nevoie să te uiți la televizor. Pentru că tu în privire de ansamblu ai atât de văzut prin împrejur. Și privirea de ansamblu foarte ușor te duce într-o formă de retragere în interior, chiar de te uiți în ansamblu. Tu când te uiți așa în ansamblu, simți că parcă e multă liniște. E ca eu șed, că tu pe mine mă auzi, tu de parcă te uiți la mine, dar tu parcă eu aș sta în multă liniște în prejurul meu. Privirea de ansamblu te face să simți liniștea. Dar a medita și meditația înseamnă liniște, de fapt. Privirea de ansamblu foarte repede te ajută să te simți în contact cu liniște. Privirea de ansamblu te ajută să conștientizezi că unii atenția ta, acolo materia prinde viață. Adică tu când înșechea mergi, tu dai corpul tău să meargă. Și tu o să observi că tu când o să mergi, tot împrejurul tău o să se miște. Și logica, mintea ta să zic, și normal că se mișcă, dacă eu mă mișc, ele rămân în urmă. Tipa, mergi și clădirea și rămâne în urmă, de pe o stradă pe alta te traversezi.
De parcă informația asta din minte tu o știi, dar eu am ți-o spun din altă perspectivă. Că când tu ești cu atenția pe materie, materia prinde viață. Dar corpul tău biologic face parte din materie, prinde-te. Tu când stai în meditație acum, corpul tău nu-i. Că tu nu i-ai dat lui atenția și energia ta. Dar când tu ești cu privirea de ansamblu, te prinzi. Și vrei să miști în materie, tu cu atenția și energia ta miști, datorită privirii de ansamblu. Asta e foarte greu să-ți din prima. Dar asta e un instrument, eu personal cel mai mult mă folosesc de observator și de privire de ansamblu. Secvență bucățică ruptă din privirea de ansamblu este să te uiți la orizont, că e mult mai ușor. Dar privirea de ansamblu te face simți ce e în spatele tău. Tu, când te pui în privirea de ansamblu, tu cu fermitate știi ce se petrece în spatele tău. Magicienii ăștia când arată prin circurile astea și prin magiile astea când le fac, el știe și se petrece și acolo, și acolo, și acolo. Asta din ansamblu, asta din privirea de ansamblu, asta din mult antrenament, din privirea din ansamblu. Din privirea de ansamblu e foarte ușor să devii conștient că tu, nu ca corpul biologic, dar tu, ca energie și ca atenție, dai viață materiei. Din privirea de ansamblu, tu te prinzi că ferul de călcat stă pe masă și din privirea de ansamblu tu devii conștient că ferul de călcat n-a să mișche până energia și atenția ta n-a să fie în trânsul. Dacă tu n-a să-i dai lui ferul de călcat atenția și energia ta, el n-a să calce singur ca meșă. Până tu n-a să dai atenția și energia ta, că afară e cald și soare, afară n-a să fie cald și soare în realitatea ta. Pentru că tu nu dai atenția și energia ta acolo. Tu o să simți că afară e cald și soare numai atunci când energia ta să fie acolo, din ansamblu. Ansamblu înseamnă tot ce te înconjoară pe tine, privirea ta, unde cad ochii tăi să ieși, dar eu văd și aici, e că eu văd am că a trecut cineva pe fereastră, eu văd am acolo ce stă tablou și ala, eu văd aici, eu văd tot. Știți vorba aceea că soacra cu ochiul soacrei de la în spate, că soacrele văd tot. Asta e privire de ansamblu, de tot atenția și energia ei pe tine ca noră, precis să ai grijă de dânsa, de copilul ei gine. Pe dânsa e inconștient o duce din privire de ansamblu, ca e să observi tot faci cum îi trebuie copilul ei. Tu precis să ai grijă de copilul ei cu că ți-o dat o mamă de băiet care l-a crescut toată viața și ți l-a dat amuție. De atâta se numește ochii soacrei. Soacra are 3 ochi. Asta e privire de ansamblu. E как будто așa de puțin de vorbă de evede dacă icoana ferit și de gine și dacă ștergi pe aia și de parcă ar vorbi cu tine. Prinde-te că privirea de ansamblu te face să observi doar corpul tău în tot ansamblu ăsta.
E că tu ești în privire de ansamblu și tu vezi cum corpul ăsta stă. Pentru că privirea de ansamblu e cu privirea din interior spre exterior. Privirea din ansamblu a să te ajute să îți simți în câte activități stă energia și atenția ta fix amu, în câte activități stau. Tu faci și mâncare și te gândești și mă așa încă și dacă s-o spălat, dar nu s-o spălat, dar am mășurat haine, dar nu le-am mășurat, dar copilul l-am făcut sau nu l-am făcut, dar am șters paianjii, dar dat cu aspiratorul, dar nu știu ce am făcut, dar am pornit gazul, dar n-am pornit. Asta e din privire de ansamblu. Doar că dacă tu nu o faci conștient, materia prost te uzează. Este folosește pentru ce trebuie. Dacă tu ești în privirea asta de ansamblu conștientă, tu crești. Pentru că tu ești în privire de ansamblu și tu ți iei lecțiile din privirea ta de ansamblu. Ele nu pur și simplu am făcut mâncare și gata. Dar tu, mâncarea la urmă ai făcut-o din toată privirea asta de ansamblu. Tu te-ai observat pe tine în privirea asta de ansamblu în câte activități odată ești implicată. Tu în privirea asta de ansamblu observi în câte părți faci tu ca materia să trăiască și să se miște datorită energiei și atenției tale. Bărbații nu au așa capacitate. Bărbaților le e foarte greu să aibă privirea asta de ansamblu. Foarte și foarte greu. Adică tu te uiți la mine, dar tu ești cu privirea în ansamblu. Voi de multe ori v-ați prins că stați așa, nu țintiți într-un ochi și vă se înșură așa imaginea în fața ochilor și tu nici nu știi cât ai șezut în starea asta. Și cineva te întreabă, tu pe mine mă auzi? Și tu, da, te aud, te aud. E că atunci tu tot ești în privire de ansamblu, dar nu ești conștient. Și materia repede îți dă un gând care pe tine te cucerește și te fură. Te fură și te consumă на полную катушку. На полную катушку матриța atunci. Atunci matrița te prinde în privire de ansamblu inconștient de tine și te consumă și îți scoate toate resurse. Pentru că în privirea de ansamblu inconștient, cel mai ușor e să-i dai un gând care tare îi pare ei că e bun și e important. Și cum te prinde în privirea de ansamblu, îți dă repede un gând la care tu cleiești la moment, la care are mare valoare aparent, și materia te are, nu să știi pe câte minute. Poți să stai și jumătate de ceas așa și nici nu te prinzi că stai. Tu te uiți la mine aparent, dar cu atenția și cu privirea de ansamblu. Puteți să simțiți o lecție de presiune în ochi, să vă doară ochii, închidem o lecție cu ochișori, stați o lecție cu ochișorii închiși, cum simțiți că presiunea de la ochi scade, deschideți ochii din nou, dar până a deschide ochii, ieți privire de ansamblu conștientă de până a deschide ochii. Și când deschizi ochii deodată te duci în privirea de ansamblu.
energia și atenția ta în privirea de ansamblu te face ca tu să simți real că tu însuflețești materie. Duhul tău, ceea ce înseamnă egal cu atenția ta, Duhul însuflețește materie. Materia e moartă. E moartă. Diamantele se egal cu orice cheatră de pe marginea drumului. Dar faptul că tu dai atenția și energia ta și tu crezi cu fermitate că ți-i trebuie diamantele astea, tu însuflețești piatra aceea. Până tu nu dai atenție și energia ta pe diamantul și ala, ori un diamant, ori o piatră obișnuită de pe marginea drumului, ele sunt egale. Și din privirea de ansamblu, ți-e ușor să vezi asta. Din privirea de ansamblu, ți-e ușor să-ți dai tu singur ție aciot unde-ți atenția ta, cu și ți ocupi tu timpul tău și atenția și energia ta, unde-ți resursele tale. Tătă ziua parcă te miști și faci și când te întrebi eu seara ce-ai făcut, tu singur nu știi ce-ai făcut. Dar din privirea de ansamblu, ți-e ușor să vezi unde pui atenția și energia ta. Și să mișcă în jurul tău. Tot și să mișcă în jurul tău e datorită faptului că atenția și energia ta e acolo. Dacă atenția și energia ta nu era în copii, copiii în viața ta n-aveau să fie. Dacă atenția și energia ta nu era în soț, soțul tău n-avea să fie în viața ta. Dacă atenția și energia ta nu era într-o anumită țară, într-un anumit oraș, într-un anumit sătuc, tu acolo nu erai. Odată și tu ai toate lucrurile astea în viața ta, asta de atâta pentru că bucățări din atenția și energia ta se hrănesc cu dânsul. Ele se hrănesc cu atenția și energia ta. Tot în materie ce există și se mișcă, tot te consumă pe tine, ca energie și atenție. Și asta de fapt e corect să fie. Ca energia și atenția are sens să fie în materie. Dacă n-ar fi materie, pentru cine ar trebui ele, nu? E ca închideți în ochi și restați cu ochii închiși. Aveți voi nevoie de atenție și de energie acolo? Pur și simplu stai cu ochii închiși și gata. N-ai nevoie nici de atenție și nici de energie. Când tu deschizi ochii în materie, cu privire de ansamblu, pe loc atenția și energia ta, e utilă și e obligatorie. Cum fără atenție și energie în materie? Ce să faci tu aici fără atenție și fără energie? Tu când ești bolnavă și țintită la pat, și-ți lipsește ție atunci? Energie și atenție, ție asta ți lipsește. Tot atenția ta e în boală și energie în corp noi. Și gata, și ești țintită la pat și nu poți face nimic. Dar pentru ca să devii conștientă de asta, trebuie să dai cu privirea de ansamblu. Dacă tu ești cu privire unilaterală, tu pur și simplu să te jălui. Că ea ca-s bolnavă și nu pot să mă duc singur la wc, că am temperatură, mă doare capul, nu știu ce. Asta e privire unilaterală. Când tu ești în privire de ansamblu, tu dai plus valoare, loc, tu observi că unde e energia și atenția ta, acolo materia prinde viață. Eu când vă spun fetelor, nu alimentați toate gândurile care vă vin în minte. Gândurile și nu vă aparțin. Tu trebuie să alimentezi doar acel gând care face parte din scopurile tale, platforma din structura umană, și care sunt funcție, nu disfuncție.
Eu la asta mă refer. Tu dacă dai energie și atenția ta la un gând, gândul și ăla te consumă. Tu ești resursul lui pe care el trăiește viața. El nu are energia și atenția lui. El de atâta ședine să o iei pe ta. Dacă tu ești cu privirea de ansamblu, tu observi că soțul tău a apărut în viața ta și la temelie până apărea el a stat un gând de-a tău. Un gând că eu într-o zi mă gândit că trebuie să mă mărit. Și că așa a apărut el în materie. Dacă tu nu aveai gândul, să nu te mai mărtai. Întâi a apărut acest gând. Cât poate să mă apuc de croșatat, să fac eu nu știu ce frumusețuri. Dacă faci parte din scopul de structură umană, dacă asta e funcțional în viața ta, faci. Dacă asta nu faci parte din scopul în platforma de structură umană și asta nu e funcțional, gândul ăsta nu trebuie alimentat de tine. Toată atenția de ansamblu. Dacă eu nu scot atenția pe ansamblu, aparent mult la voi, dar e că la mine pe podel merge furnic. O vine și el la meditație. Simți că când ești în privire de ansamblu, tu observi că corpul tău e foarte mic. Tu, ca energie și ca atenție, ești foarte mare, dar corpul biologic e foarte mic. Pentru început să simțiți presiune în fundul ochiului, presiune în tâmple, presiune în cap. Închizi lecții cu ochii, te odihnești și din nou continui. Pentru că privirea de ansamblu să o poți practica, pentru început trebuie să-ți micșorezi viteza de lucru, de a acționa în materie. Pentru că dacă să acționezi din obicei cu aceeași viteză, ți e foarte greu sau ireal să ai privire de ansamblu. Dar dacă tu o să-ți micșorezi un pic viteza în materie, ție să fie ușor să acționezi în materie cu privirea de ansamblu. Cel mai minunat și poate să petreacă când ești cu privirea de ansamblu, e că îți devii conștient că atenția și energia ta dă materiei viață. Atenția și energia ta face ca lucrurile, oamenii, obiectele în jurul tău să se miște. Și asta poate deveni conștient prin privirea de ansamblu. Tu acționezi în materie cu viteză mai redusă decât de obicei și în privirea de ansamblu observi câte lucruri am în împrejurul meu, câte materii în împrejurul tău nu se mișcă, pentru că îți devii conștient câte ele am sunt alimentate cu resursea ta. Și atunci când o să te scoți dimineața așa să fii obosită,
să fie ora 9-10 tu de-am zvristi cu dorm, în privirea de ansamblu tu o să ai răspuns. Deși e dimineață, dar tu vrei să dormi. Numai în privirea de ansamblu poți găsi răspunsul ăsta. Prinde-te că tu când închizi ochii, energia și atenția ta e inutilă. N-ai nevoie tu de atenție și de energie atunci când stai cu ochii închiși. Energia și atenția ta are sens și sunt funcționali numai în materie. Și dacă tu nu alegi conștient în ansamblu, în privirea de ansamblu să fii, tu o să te prinzi cum materia te-a consumat zile întregi. 10 minute te-a consumat materia, pentru că tu ai fost cu privire unilaterală sau ai fost cu privire de ansamblu, dar inconștient. Tu când ești cu privire unilateral, toată atenția și energia ta se duce numai într-un punct și tu crezi cu fermitate că asta te definește. Asta e despre tine. Asta e pentru tine. Asta e din cauza ta. Tu preiei personal când tu ești cu privire unilaterală. Tu nu ai capacitatea să observi că se petrece pur și simplu. E un proces natural. Nu, tu când ești cu privire unilaterală, tu înțelegi că eu am gaimarit, eu sunt bolnavă, mine incomod. Și tu crezi, pentru că tu ești cu privire unilaterală. Dar când tu astuiți în ansamblul ăsta, tu o să observi câte plusuri sunt că a venit acest virus minunat care se numește gaimarit în viața ta. Și tu pe loc o să fii recunoscătoare bolii ăștia că a venit. Că altfel și de ești plictisai. Dar așa ai senzații noi, trăiri noi, experiențe noi, faci cunoștință cu corpul tău noi, oportunități. Tu n-ai mai avut niciodată așa boală. Și că tu nu faci conștiință cu dânsa, wow, dar eu mă descurc, dar eu pot. Așa de interesant. Tu ți închipuie că când eu am avut gaimarit, eu nu mă puteam respira pe nas. Dar eu am observat că eu pot respira pe gură. Wow! Eu nu știam asta. Eu nu știam că când ești în privire de ansamblu, tu poți să vezi și să petreci în spatele tău. Eu credeam că a treilea ochi la soacră este anecdotă, asta e glumă. Dar după cât se vede, asta e realitate. Wow! E ca asta descoperire.
privirea asta de ansamblu nu există probleme. În privirea asta de ansamblu, tu vezi că problema e așa un sânsar care bâză o leacă. Și când tu n-o să-i mai dai atenție și energia ta, el n-o să mai bâzâi. Sau, în general, n-o să mai existe. În privirea de ansamblu, ți-e cel mai ușor să conștientizezi că problemele sunt create de tine. Că tu le dai atenție și energia ta și tu pe loc le-ai creat. Dacă tu nu le dai energie și atenția ta, ele nu există. E ca boala din viața ta există. În momentul dacă tu îi dai energie și atenție. Dacă tu nu îi dai energie și atenție, n-ar exista. Ar avea corpul biologic un proces. De care, dar neponiatno de care și mă interesează mine. El are procesele lui și am eu cu asta. Privire de ansamblu. Când ai privire de ansamblu, tu observi de fapt că nici peretele nu mai așa de dur, cum îți pare că și de drept. Tu să observi că nici masa și ea nu mai are formă așa de definită, cum îți pare. În privire de ansamblu sunt foarte multe lucruri de descoperit. În privire de ansamblu, tu îți vezi că tot e plastilin. Nică nu-i dur. Tot e aparent cu o formă, dacă nu ești în privire de ansamblu, tu observi că el își pierd forma. Dacă noi ne uităm la microscop, asta și ne dovedește un microscop, că nu are nică formă. Tot e format într-un anumit cantitate de celule. Tu când ești la microscop la o masă, tu nu poți vezi masă la microscop. Tu vezi o mulțime de celule care e ieșit într-o anumită formă aparent și nu se mișcă. Dacă te uiți la microscop, tot se mișcă. Dar știi de ce se mișcă tot? Atât că energia și atenția ta face să se miște. Că tu dacă nu te uiți la microscop, ele nu se mișcă. Dar atenția și energia ta le faci ca ele să se unească și să înceapă a mișca. Toată materia se pune în priză la energia și atenția ta. Tu ești priză de unde să iei energie. Și dacă tu nu ești conștient, ei tot stau în priză la tine și tu pur și simplu simți că ești obosit. Of, nu mai am putere. Dar de ce? Da, nu știu de ce.
Când ești în privire de ansamblu, nici gânduri nu vin. Pentru că ele n-au loc. Dar când ești cu privire unilateral, apoi gânduri vin cu duiumul.